Doamnelor și domnilor, bună ziua! Bine ați venit la Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene al Republicii Moldova. Avem un eveniment deosebit astăzi la MAIE. Astfel urmează conferința de presă susținută de către viceprim-ministru, ministrul Afacerilor Externe al Republicii Moldova, domnul Nicu Popescu, și ministra Afacerilor Externe a României, doamna Luminița Udobescu. Domnule ministru Popescu, aveți cuvântul. Stimată doamnă ministru Udobescu, dragă Luminița, bine ai revenit în Republica Moldova și îți mulțumesc că ai decis să întreprinzi prima ta vizită ca ministru în Republica Moldova la Chișinău. Și cu această cale este o ocazie bună pentru mine să te felicit cu numirea în această funcție și să adresez mulțumiri și predecesorului dumneavoastră Bogdan Aurescu pentru sprijinul acordat Republicii Moldova pe parcursul mai multor ani în care a activat în calitate de ministru de externe al României. Dragă Luminița, în această vizită, primă vizită în acest mandat de ministru, sublinează din nou relațiile frățești și extrem de apropiate dintre țările noastre și confirmă sprijinul personal pe care l-ai acordat Republicii Moldova pe parcursul carierei tale în mai multe capitale europene, nu doar București, dar și Bruxelles. În decursul celor 10 ani de când ne cunoaștem, aproximativ 10 ani, doamna Udobescu a fost un avocat important al Republicii Moldova, al țării noastre și al parcursului nostru european și ne-ați ajutat în permanență să apropiem Republica Moldova de perspectiva integrării în Uniunea Europeană. În cadrul discuțiilor de astăzi, am reușit să discutăm mai multe subiecte. În primul rând, mi-am exprimat recunoștința țării noastre pentru participarea domnului președinte Klaus Iohannis la summitul de comunității politice europene, care a avut loc pe 1 iunie și în același context am mulțumit României pentru sprijinul acordat în organizarea acestui eveniment, în special în ceea ce privește securitatea și interacțiunea cu presa. Și acestui summit, care într-adevăr a fost o ocazie unică pentru Republica Moldova de a convinge practic întreaga familie de state europene cât de europeană este Republica Moldova, succesul acestui summit este rezultatul eforturilor noastre comune cu acei care ne-au sprijinit și în primul rând aici, desigur, mă refer la România. Ultimul an a fost un an complex pentru Republica Moldova, dar în același timp am reușit să consolidăm legăturile noastre cu România și să propulsăm dialogul nostru politic la un nou nivel, prin interacțiunea constantă la nivel de președinții, angajamentul personal al doamnei președinte Maia Sandu și Klaus Iohannis, interacțiunea dintre guverne, parlamente și, evident, serviciile diplomatice. Toți împreună am reușit să întărim parteneriatul strategic pentru integrarea europeană a Republicii Moldova, consolidând comunitatea noastră bazată pe limbă, istorie și cultură comună. Un moment semnificativ din acest punct de vedere a fost și recunoașterea limbii române drept limbă oficială a Republicii Moldova la 16 martie 2023, un adevăr istoric care contribuie și în continuare la consolidarea relațiilor noastre. Datorită deschiderii și dialogului pe care îl avem, relațiile noastre cu România sunt cele mai puternice din ultimii 30 de ani. Contribuția concretă a României pentru a sprijini Republica Moldova este cunoscută și recunoscută de către toți cetățenii țării noastre, indiferent de preferințele politice sau geopolitice. Și aici aș vrea să subliniez că, indiferent de orientarea geopolitică sau politică a tuturor concetățenilor țării noastre, indiferent de limba maternă pe care o vorbesc, rusă, ucraineană, găgăuză, bulgară, absolut toți cetățenii Republicii Moldova beneficiază de sprijinul concret pe care ni-l aduce România prin ajutorul pe care îl oferă Republicii Moldova pentru a menține pacea, calmul, stabilitatea și pentru a contribui la dezvoltarea țării noastre. România finanțează numeroase proiecte cu un impact pozitiv asupra fiecărui cetățean al țării noastre. Această listă de proiecte este foarte lungă. Printre acestea se numără și peste 1100 de grădinițe reparate, sute de microbuze școlare, asistență cu motorină pentru agricultori, ajutor umanitar în timpul crizei refugiaților, sprijin în procurarea și stocarea gazului natural,
în această perioadă care a fost una destul de grea pentru sectorul energetic din țara noastră, cât și sprijin pentru oferirea și procurarea electricității în acele momente în care Republica Moldova a avut necesitate acută de electricitate în condițiile în care bombardamentele Federației Ruse asupra infrastructurii de electricitate din Ucraina a afectat și securitatea noastră energetică. Deci toate aceste proiecte le-am trecut astăzi în revistă și aici aș vrea din nou să subliniez că lucrăm, avem o cooperare excelentă cu România, inclusiv pe palierul aderării țării noastre la Uniunea Europeană. România joacă și întotdeauna a jucat un rol de lider pentru care gestionează și setează agenda europeană față de Republica Moldova și doar în ultimele săptămâni și luni, la inițiativa României și evident cu sprijinul României și altor state membre, Uniunea Europeană a lansat mai multe inițiative și acțiuni care vor sprijini Republica Moldova, inclusiv adoptarea acestui nou regim de sancțiuni împotriva celor care încearcă să destabilizeze Republica Moldova. Mă refer și la alte măsuri ale Uniunii Europene, asistența pe linia Facilității Europene pentru Pace, lansarea noii misiuni civile de parteneriat a Uniunii Europene condusă de diplomatul român, sau fostul diplomat român deja, Cosmin Dinescu, misiune care ne va ajuta și în continuare să menținem pacea și calmul pe teritoriul țării noastre. Am exprimat de asemenea și recunoștința noastră pentru decizia României de a aloca sprijin prin intermediul fondului voluntar NATO pentru consolidarea capacităților de apărare a Republicii Moldova și aici din nou voi sublinia că pentru a menține pacea și securitatea pe teritoriul nostru este absolut necesar să fortificăm relațiile noastre, relații care ne ajută să menținem libertatea și pacea pe teritoriul țării noastre cu acele țări și organizații care sprijină Republica Moldova, inclusiv NATO și Uniunea Europeană. Am discutat astăzi și despre organizarea viitoarei platforme, reuniunea platformei de sprijin pentru Republica Moldova, platformă inițiată și lansată de către România, Germania și Franța și urmează în toamna acestui an să organizăm o următoare reuniune acestei platforme. Am discutat în detalii și gradul de îndeplinire a Republicii Moldova a celor 9 recomandări ai Comisiei Europene. Lucrurile avansează destul de bine și inclusiv cu sprijinul României, sperăm și mizăm pe faptul că spre sfârșitul acestui an Republica Moldova va obține recomandarea de începerea negocierilor de aderare la Uniunea Europeană. Am discutat și proiectele comune care ne leagă, poduri, interconexiuni, interconectări în domeniul electricității și multe alte proiecte care ne vor ajuta și în continuare să menținem Republica Moldova pe făgașul dezvoltării europene. Acestea fiind spuse, dragă Luminiță, îți mulțumesc pentru tot sprijinul acordat, pentru prezența la Chișinău și pentru cooperarea pe care o aveam. Vă mulțumesc. Doamna ministru Dobescu, aveți cuvântul. Mulțumesc, domnule viceprim-ministru, dragă Nicu. Îmi face o deosebită plăcere să mă află astăzi aici, la Chișinău. Este prima mea vizită în afara României de la preluarea mandatului cu câteva zile în urmă, lucru deloc întâmplător. Este, de fapt, continuarea unei tradiții și o reconfirmare a relației speciale, deosebit de strânse și de profunde, existente între România și Republica Moldova. Sunt aici și în pregătirea vizitei domnului prim-ministru al României, care va veni curând la Chișinău împreună cu președintele Senatului României. Am avut o discuție sinceră, deschisă, amicală, foarte, foarte aplicată. Am trecut în revistă subiectele de interes central pentru colaborarea noastră în perioada următoare. Mă bucur să putem spune răsticat. Mă bucur să putem spune răsticat că relațiile bilaterale dintre România și Republica Moldova sunt mai solide și mai eficiente decât oricând. Crizele și nevoile urgente cauzate de războiul de agresiune al Federației Ruse în Ucraina nu au făcut decât să consolideze și mai mult conlucrarea dintre București și Chișinău. Am fost întotdeauna alături de Republica Moldova în această perioadă extrem de complicată.
Încă din martie anul trecut, România a acordat asistență Republicii Moldova prin livrarea de motorină, benzină și păcură în valoare de peste 3 milioane de euro. De asemenea, România a acordat în toamna anului trecut asistență bugetară directă Republicii Moldova de peste 10 milioane de euro, în principal pentru sprijinirea cetățenilor în contextul unei crize energetice profunde. Tot atunci, Guvernul României a întreprins demersuri legislative urgente pentru a facilita furnizarea de energie electrică către Republica Moldova, ai menționat-o și tu mai recent. În decembrie anul trecut a început transportul comercial de gaze naturale prin gazoductul Iași-Ungheni-Chișinău, deosebit de important pentru consolidarea securității energetice a Republicii Moldova. În aprilie anul acesta a devenit operațional controlul coordonat în punctul de trecere a frontierei Albița. În urma cu o lună, în luna mai, a prins viață un alt proiect important prin operaționalizarea punctului de trecere a frontierei de stat între România și Republica Moldova, deschis traficului internațional rutier, Bumbăta-Leova, în sectorul unui pod flotant, iar acest punct de trecere a frontierei contribuie la fluidizarea traficului, la reducerea timpilor de așteptare, cu beneficii pentru cetățeni, dar și pentru economie. Dezvoltarea infrastructurii, fie că vorbim de infrastructura de transport, fie că vorbim de infrastructura energetică, este de interes prioritar. De aceea au fost semnate la Chișinău la 9 mai acordurile pentru noi trei poduri rutiere peste Prut, prind evident contur și alte proiecte de noi poduri peste Prut, iar ministerele responsabile în domeniul transporturilor lucrează îndeaproape pe aceste teme. Sunt proiecte menite să extindă și să valorifice potențialul nostru economic. Și vreau să dau un exemplu care este foarte important. În anul trecut, comerțul bilateral a atins un nivel record de peste 3 miliarde de euro, 3,6 miliarde dolari, scuzați-mă, ceea ce echivalează cu o creștere de peste 50% comparativ cu anul precedent. România, așa cum ai spus-o și tu și așa cum o știm, s-a implicat activ și constant la nivel european și internațional în beneficiul Chișinăului. Cu acest scop, în aprilie anul trecut a fost creată platforma de sprijin pentru Republica Moldova împreună cu Germania și Franța și am discutat acum cu domnul ministru organizarea celei de-a patra reuniuni a platformei în toamnă la Chișinău, platformă care dorim să fie una de succes cu rezultate concrete pentru cetățeni. L-am asigurat pe domnul ministru cu privire la determinarea mea de a duce mai departe toate aceste proiecte deosebit de relevante. Foarte important, vreau să salut și eu eforturile Guvernului Republicii Moldova, a doamnei președinte, pentru implementarea celor 9 recomandări formulate de Comisia Europeană cu un an în urmă, în iunie 2022, la momentul obținerii statutului de stat candidat pentru aderarea la Uniunea Europeană. Acordarea de sprijin politico-diplomatic Republicii Moldova pentru avansarea agendei europene reprezintă o prioritate a politicii externe a României. Sprijinim așadar obținerea cât mai curând posibil a unei decizii favorabile începerii de către Republica Moldova a negocierilor de aderare la Uniunea Europeană. I-am prezentat colegului meu, domnului ministru Popescu, stadiul pregătirilor pentru transferul de expertiză în domeniul afacerilor europene, cu participarea de specialiști din ministere și din alte instituții guvernamentale de la București, în beneficiul colegilor noștri de la Chișinău. Am vorbit totodată și despre cursurile de formare în perspectiva negocierilor de aderare, cursuri asigurate de România și dedicate experților din administrația publică din Republica Moldova. România s-a implicat activ în obținerea unor rezultate semnificative pentru întărirea
rezilienței Republicii Moldova. Menționez, spre exemplu, regimul de sancțiuni al Uniunii Europene pentru contracararea acțiunilor de destabilizare la adresa Republicii Moldova, propus de România și adoptat de Consiliul Uniunii Europene în aprilie anul acesta. Un alt exemplu recent este înființarea misiunii civile a Uniunii Europene în Republica Moldova, la conducerea căruia a fost numit un diplomat român, adoptarea noii măsuri de asistență sub umbrela Facilității Europene pentru Pace, valoare de 40 de milioane euro. Domnule viceprim-ministru, dragă Nicu, aștept cu plăcere să continuăm aceste discuții și să lucrăm împreună pe toate temele de interes reciproc. Mă bucur pentru acest prim prilej, pentru a confirma, pentru a reconfirma angajamentul ferm al României în sprijinul Republicii Moldova, în avansarea procesului de aderare la Uniunea Europeană, în consolidarea capacității dumneavoastră de a rezista presiunilor de destabilizare și în dezvoltarea unor proiecte menite să aducă și mai mult cetățenii de pe cele două maluri a Prutului să-i aducă împreună. Nu am să închei înainte de a arăta că lunile care vin până la sfârșitul acestui an sunt deosebit de importante pentru viitorul european al Republicii Moldova, iar mesajul nostru este simplu, mesajul nostru pentru dumneavoastră este astăzi unul ferm și răspicat. Bucureștiul este și va fi alături de dumneavoastră în fiecare etapă a acestui parcurs al drumului european. Vă mulțumesc! Doamna ministru Dobescu, domnule ministru Popescu, vă mulțumim foarte mult. Iar acum, dragi colegi din presă, avem timp pentru maxim două întrebări pentru fiecare ministru. Astfel, invităm Radio Europa Liberă pentru prima întrebare. Bună ziua, întrebarea mea va fi pentru doamna ministru Mința Odobescu. Domnul ministru Nicu Popescu a spus în discursul său astăzi că Republica Moldova speră pe susținerea României în a obține acest, în a avansa în parcursul său european până la sfârșitul anului, deschiderea negocierilor de aderare. Întrebarea mea este următoarea, doamnă ministru, dacă România își va asuma un rol, să zicem, de garant în fața Uniunii Europene pentru Republica Moldova în obținerea acestui următor statut. Mulțumesc pentru întrebare. Așa cum am spus-o și în intervenția mea, România a fost și continuă să fie un susținător activ la toate nivelele, domnul președinte, guvernul, primul ministru, dar toate autoritățile române, colegii mei din Ministerul de Externe, colegii mei de la reprezentanța permanentă a României la Uniunea Europeană, susțin activ, vocal, procesul de aderare, aș putea spune, al Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Este un moment important, lucrăm împreună pentru atingerea acestui obiectiv, iar cred că România a dovedit-o clar și răspicat în tot dialogul său cu partenerii europeni, că este un susținător al Republicii Moldova în acest drum european, iar drumul acesta îl vom parcurge împreună. Vă mulțumesc. Următoarea întrebare, Radio România Chișinău. Bună ziua, Ina Guțu, Radio România Chișinău. Am o întrebare pentru ambii miniștri. Aș vrea să vă întreb, este legată tot de aderarea, de deschiderea, de fapt, negocierilor de aderare. Care sunt perspectivele de începerea negocierilor până la sfârșitul acestui an, începutul anului viitor, așa cum s-a înaintat acest termen? Și care credeți că ar putea fi, nu știu, în ce măsură credeți că Uniunea Europeană ar putea accepta deschiderea negocierilor Republicii Moldova fără Ucraina, în condițiile în care poate Ucraina nu ar fi pregătită? Mulțumesc! Vă mulțumesc pentru întrebare. La această etapă putem face câteva constatări legate de perspectivele noastre. Am primit mai multe semnale și aprecieri foarte pozitive pe gradul de implementare de către Republica Moldova a celor nouă recomandări. Și aici pot să o citesc pe doamna președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, care
în conferința de presă cu doamna președintă Maia Sandu pe 31 mai, a constatat faptul că progresele Republicii Moldova în implementarea recomandărilor Comisiei Europene sunt excelente. Aceleași semnale le primim și din partea colegilor noștri de la Comisia Europeană, dar evident mai sunt anumite lucruri pe care trebuie să le facem. Parcursul de aderare la Uniunea Europeană este unul care presupune reforme profunde și structurale, practic în orice domeniu. Și la această etapă suntem toți ferm angajați în acest proces. Chiar astăzi dimineața am avut o ședință a Comisiei Guvernamentale pentru Integrare Europeană, în care am aprobat o nouă contribuție a Republicii Moldova la raportul de extindere al Comisiei Europene. Tot mâine, de fapt, Uniunea Europeană va prezenta o actualizare nescrisă, informală, o prezentare și o evaluare a progreselor Republicii Moldova, care va fi prezentată statelor membre. Deci se fac foarte multe lucruri pentru a ne asigura că spre sfârșitul acestui an Republica Moldova ar putea obține această deschidere. Și toate aceste lucruri care se întâmplă pe partea noastră se pliază pe un context european în care se vorbește despre necesitatea accelerării extinderii Uniunii Europene. Și aici, dacă îmi permiteți, o să-l citesc și pe președintele Macron, care la summitul Comunității Politice Europene din Republica Moldova a spus foarte clar că extinderea Uniunii Europene trebuie accelerată și, evident, acest tip de mesaje sunt mesaje foarte favorabile pentru țara noastră. Mulțumesc. Vreau să încep prin a saluta la rândul meu eforturile și progresele excelente înregistrate de autoritățile de la Chișinău în ceea ce privește procesul de reformă și în domenii dificile, cum este reforma în justiție și combaterea corupției. Aceste rezultate sunt vizibile și apreciate nu numai la București, dar și la Bruxelles și de partenerii noștri europeni. Și este foarte important să subliniem acest lucru. Lucrăm împreună să prezentăm activ și vocal aceste rezultate, care sunt recunoscute la Bruxelles. Mai sunt anumite lucruri de făcut, dar linia este foarte clară. Efortul nostru este unul comun. România este foarte activă și implicată la rândul său pentru a prezenta, pe de-o parte, aceste rezultate și, pe de altă parte, a lucra împreună cu partenerii europeni pentru a ne atinge acest obiectiv de a deschide la spre sfârșitul anului negocierile de aderare cu Republica Moldova. Vă mulțumim și ultima întrebare de la TVR Moldova. Bună ziua, Svetlana Gore, TVR Moldova. O întrebare pentru doamna ministru Luminița Odobescu. Să ne spuneți ce garanții de securitate ne poate oferi România, dar și Uniunea Europeană pentru Republica Moldova în contextul războiului de la graniță și vedem că în ultimele săptămâni s-au intensificat atacurile aproape de granița Republicii Moldova în regiunea Odessa. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Cred că răspunsul este unul foarte simplu și a fost prezentat recent de către președintele Iohannis. Moldova nu este singură, este foarte important să lucrăm împreună, sigur cu respectarea principiului neutralității, pentru ca Moldova să-și consolideze capacitățile de apărare. Mulțumesc. Vă mulțumim foarte mult. Aici conferința de presă ia sfârșit. Mersi. Vă mulțumesc.